Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube Sicart Handmade. În videotutorialul de astăzi am să vă arăt cum am lucrat din lână împâslită cu acul un gogoșar, o frumusețe de gogoșar de care eu m-am îndrăgostit. Și pentru acest lucru, pentru a realiza acest gogoșar, am folosit în primul rând un gogoșar real ca și tipar, ca și inspirație, iar ca și materiale am folosit o sârmă pentru modelat de diametru, nu știu cât să spun, câțiva milimetri oricum, nu foarte groasă. Și am ales să folosesc sârmă pentru că pe 3/4 din ea am realizat gogoșarul și pe restul am realizat codița gogoșarului din culori diferite, evident. O să vedeți lucrul ăsta în videotutorial în continuare. Așadar, vă spuneam că pentru a realiza acest gogoșar am avut nevoie de lână pentru un păslit, da, de culoare roșie și lână de culoare verde, sârmă pentru modelat, un clește cu care se tai sârma și ace pentru un păslit. Eu folosesc 3 tipuri de ace, T36, 38 și 40. 36-le îl folosesc în faza incipientă, atunci când îmi creez baza, așa cum o creez și aici, după cum vedeți. După care împâslesc până la momentul în care consider că nu mai este necesar să folosesc acul gros și trec la unul mediu, iar pentru lucrurile fine și detalii folosesc 40 de 40, cel subțire, fin. Așadar, după ce am lămurit lucrurile acestea, care sunt foarte importante pentru cei care doresc să se inițieze și vor să înceapă să lucreze cu lână pentru un păslit. Deci, după ce am stabilit detaliile acestea, vreau să vă vorbesc puțin despre faptul că inspirația întotdeauna atunci când am lucrat cu lână mi-a venit din natură și din fructele și legumele care mă înconjoară, pe care le consum, pe care le cultiv, care pe lângă faptul că mi-aduc sănătate în corp, mă inspiră și îmi permit, prin imaginația și creativitatea mea, să le realizez. Așa încât niciodată nu o să fac rabat de la faptul că atunci când am ales să fac canalul de YouTube și am pornit cu reciclare creativă dintr-o determinare, pentru că am văzut că eu la momentul acela nu știam foarte multe despre partea de reciclare creativă și din materiale reutilizabile și am zis de-aia alții sunt cu mulți ani înaintea noastră și sunt evoluați, pentru că noi nu acordăm atenție lucrurilor mărunte. Și acum 6 ani, când am decis că am plecat pe 7 ani cu canalul, am 6 ani și jumătate, când am decis să înființez acest canal, cu specificul ăsta am pornit. Și sinceră să fiu, nu mi-a fost deloc greu să fac lucruri originale, cu ideile mele proprii și personale și nu mi-a fost deloc greu să realizez astfel de decorațiuni din materiale reciclabile, pentru că probabil că am și calitatea asta în mine, aceea de a crea și de a fi originală și
Iată că doar așa am reușit să mă reinventez și pe canalul ăsta de YouTube și să merg înainte, da? Chiar dacă am venit de-a lungul perioadelor, am venit și cu alte tipuri de tutoriale, gen activități de croșetat, pentru că în timpul vieții, noi ca și femei, încă de când suntem mici, învățăm tehnici de lucru acasă. Nu știu dacă acum se mai practică astfel de lucruri, dar pe vremea noastră, astfel de lucruri le învățam acasă, gen să coasem pe o bucată de itamină sau să brodăm o floare pe poplin, ca și material, sau să croșetăm o bentiță pe care să o purtăm la școală, pentru că la noi era obligatorie, sau să croșetăm din macrame șnur pentru a realiza mileuri. Și de-a lungul anilor, eu din tot ceea ce am învățat ca și tehnică de lucru acasă, la școală, am lăsat câte un tutorial pe canalul meu de YouTube. Am făcut fie un strugure croșetat, fie o bentiță croșetată cu flori de floarea soarelui, fie ciucurei, adică lucruri simple, de bază, dar pe care le poți învăța cu ușurință și în baza cărora poți și tu să faci astfel de lucruri. Așa încât spuneam că niciodată nu o să fac rabat de la toate tutorialele și toate activitățile despre care eu am vorbit, am filmat, am editat, am postat aici pe canalul meu de YouTube. Pentru că ele mă reprezintă, sunt pur și simplu experiențe ale mele și am realizat tutoriale pe baza cunoștințelor pe care eu le-am acumulat în timp și iată, a venit timpul să împărtășesc și să găsesc posibilitatea de a le oferi gratis celor care au nevoie la rândul lor să învețe, să facă și ei și de ce nu la rândul lor să posteze și totul să se perpetueze. Nu o să fac rabat din a vorbi despre tutorialele mele, din a posta diversificat și diferit față de ce postez anterior, să zic. Adică dacă acum ne aflăm în perioada de grădinărit, căci iată se închide perioada de grădinărit, iar eu împreună cu soțul meu ne-am creat anumite culturi astă primăvară, eu nu pot să mă dezmint și să spun, vai, nu, sau să nu postez. Nu pot să nu fac lucrul ăsta pentru că pe canalul meu de YouTube eu am postat lucruri despre o perioadă din viața mea, despre tehnici de lucru pe care eu le-am învățat și le-am de-a lungul anilor, despre activități și pe care le-am făcut în trecut și care, iată, acum m-au ajutat să creez acest conținut și sunt convinsă că pe foarte mulți îi ajută conținutul meu de pe acest canal, pentru că am ținut întotdeauna să împărtășesc lucruri care să-i ajute pe oameni și nu să vin, eu știu, cu lucruri care practic nu ne-ar fi de folos, nu, nici mie și nici celor care pe mine mă urmăresc. Și pe de altă parte, deci nu am cum, dacă eu după această postare cu tutorialul de gogoșar o să vin și o să pun o postare despre grădină, că uite se închide grădina, că e timpul să închidem grădina pe 2023, nu pot să nu fac lucrul ăsta, chiar dacă până la urmă deranjează persoane care îmi spun, bine, da,
Noi nu știm ce faci tu când postezi de grădină, când postezi de contabilitate, când postezi de lână împâslită sau de reciclare. Cumva hotărăște-te. Cam despre asta este canalul meu. Acum, spre exemplu, o să iau o direcție pe partea de lână împâslită. Pentru că dar or să mai fac probabil și pe parte de reciclare pentru YouTube, pentru că mai am, spre exemplu, idei de ghirlande. Deci, tot de la grădină am destul de mult foi de porumb și o să fac o ghirlandă de sărbători. Deci, idei am. Pe mine grădina m-a inspirat foarte mult. Pe lângă faptul că mi-a adus beneficii de sănătate, că uite, consum un măr, o pară, o roșie, o ceapă, o salată verde sănătoasă, da? Pe care le pun în pământ cu mâna mea și le cresc, le ud și așa. Pe lângă toate astea mă și inspiră să fac, uite, din lână să realizez un gogoșar, o roșie, un măr, o pară. E o tehnică de lucru. Și acum, pentru că am ajuns la tehnica de lucru, vreau să vă spun că de curând m-am hotărât să dau curs acestei noi activități, adică hobby-ul ăsta de a lucra cu lână împâslită. Vreau să o transform cumva într-un small business. Vreau să văd și dacă va reuși. Nu sunt așa de entuziasmată pentru că eu vin din privat. În privat înseamnă să muncești pe cont propriu și știu ce înseamnă. Și atunci când te apuci la Ștenham la o astfel de treabă, trebuie să-ți și asumi. Așa că nu sunt deloc entuziasmată. Nu sunt la vârsta la care să zic, vai, ce o să fac și cum o să fie. Nu, încerc și eu pentru că am văzut modele în străinătate și vreau ca aceste articole pe care eu le fac, aceste obiecte de artă, să ajungă în mâna oamenilor care într-adevăr cunosc și știu ce înseamnă aceste lucruri, cât sunt de valoroase, cât de migălos se fac și apreciază și chiar le doresc. Pentru acest lucru am făcut aceste demersuri legale. Am și persoane care mă ajută cu site-ul, da? Și în curând voi da drumul la un website pe care veți găsi lucrările mele. Sper să îmi lăsați și mie recenzii prietenoase și frumoase și sincere și să comandați articole dacă vi le doriți și totodată să nu uitați că pentru mine este important să vă abonați la canalul meu de YouTube în continuare și să-mi lăsați like-uri. Văd că la mine comentariile și like-urile sunt zero pe partea de YouTube și nu înțeleg de ce. Am să fac un material despre toate chestiile astea pentru că nu cred că la un moment dat, nu știu, comentariile, spre exemplu, îmi spune YouTube-ul, sunt închise de YouTube. Chiar dacă eu le-am activat, ei mi le dezactivează. Habar nu am de ce. În sfârșit, nu asta era discuția. Deci cât de curând voi da drumul la site și am să încerc parțial să mă ocup de acest small business, da? Dar vreau să o fac legal și să văd dacă în România chiar merge acest tip de business. Pe de altă parte, eu vorbesc și mâinile lucrează. Iată ce frumos a ieșit acest gogoșar, la care am folosit, v-am spus, lână cardată de culoare roșie, 3 culori de lână roșie, un roșu deschis, un roșu mai închis și un grena. Grenaul este pentru a realiza umbrele, da, este absolut o frumusețe. Pentru codița am folosit lână verde și pentru detalii un verde deschis și un pic de maroniu. Cam acesta a fost materialul meu de astăzi.
Încercați, cei care doriți să lucrați cu lâna, pentru că este absolut fabuloasă și ies lucruri absolut minunate. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și că m-ați înțeles că trec printr-o răceală destul de puternică și mă doare foarte tare gâtul, da? Vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat, vă doresc spor la treabă, multă sănătate și numai bine!